Astăzi am plecat spre vârful lui Roman. Am lăsat mașina lângă prima poieniță. Am urcat în jurul la 3 km jumate, 4 km. Și noi ne continuăm traseul pe drumul forestier până sus de tot în golul alpin. Am plecat de circa 2 minute. Am uitat să spun că este ora 10:30 când începem traseul. Și astăzi se anunță furtuni. Sunt ceva nori. Sperăm să ne ducem pe soare, să ne întoarcem pe soare. Trecem prin ei. Trecem prin nori, trecem prin tot. Față de anul trecut, în luna octombrie, când am fost ultima oară aici, acum toată pădurea este verde, atunci toată pădurea era colorată. Drumul până acum este foarte bun, este drum forestier, dar este foarte, foarte bun. Și ne apropiem puțin câte puțin de pădurea de conifere. Undeva la jumătatea traseului, dacă ai venit de jos de la Păstrăvărie, aici este un izvor. Ce-i drept, în urmă cu câteva luni de zile, nu curgea atât de puternic, dar acum văd că poți să-ți umpli bidonul de apă liniștit. Am făcut o mică pauză la izvor. Este ora 11 și ne continuăm drumul. Sunt foarte multe mașini care trec în sus, în jos. Mai devreme s-a oprit un tip lângă noi. Vrea să ne ia la ocazie. Cu minte, băiatul, cu minte. Îi mulțumim dacă vede vreodată clipul. Mulțumim, domnul, cum se cade. Și momentan e bine. E frumos, aer curat. Păsărele. Trebuie să facă toată lumea în weekenduri. Nu mai stați în pat. Ieșiți și plimbați-vă. Exact. Aici e frumos, e ușor. E un traseu mai lung, dar poți să-ți programezi liniștit cu mașina să mergi până unde vrei și de acolo măcar 1 km, 2 să faci pe jos. Și luați și copiii cu voi, să învățați la mișcare. În clipa de față, norii au început să se strângă. Mai serios de data asta. Încă nu s-au tunete, dar toată luna mai am fost urmăriți non-stop pe trasee de nori. Sperăm că de data asta să fie la fel ca data trecută. Să avem noroc. Și să avem noroc. În partea dreaptă e un pic senin, dar spre vârf nu mai așa de senin. Oricum suntem destul de pregătiți și pentru o ploaie, doar că nu suntem pregătiți pentru alunecări de teren și copaci. Aoleu, ce pietre au căzut aici. Căzuți în drum, exact. Dar continuăm. Suntem aproape de locul unde facem o pauză. Este o poieniță foarte frumoasă, puțin mai sus de unde suntem noi acum. Până la urmă s-ar putea să avem noroc și de vreme bună. Norii pare că i-am lăsat în spate. Vedem un pic de tot acolo sus de albastru. Chiar dacă pe filmare pare gri. Cel puțin așa văd eu acum. Modificați și voi cum place. Suntem numai și numai printre brazi. Aici este poienița despre care vorbeam puțin mai devreme. Chiar dacă pe clip nu au trecut decât 2 secunde, pentru noi au trecut 20 de minute aproape. Au mai fost și alții care, bineînțeles că și-au lăsat gunoaiele pe aici. Dar ca locații de campare, exact despre partea asta de aici vorbeam. Este într-adevăr un pic în pantă, dar
Se poate sta cu cortul noapte aici fără niciun fel de problemă. Încă un mic popas, o gură de apă, stăm 2-3 minute să ne odihnim și vom merge tot în sus. Am plecat mai departe, se vede de aici puțin din vârful lui Roman, dar se vede și norul de acolo deasupra. Oricum s-a votat, urcăm. It is what it is. Exact. Este ora 12. Mai avem 2 pante mai dificile și pe urmă vom ieși exact în golul alpin. Și după ultima curbă la dreapta am ieșit în golul alpin cu 20 de minute mai aproape de o parte a vârfului lui Roman și cu norii care par să ne lase în pace. Suntem din ce în ce mai aproape. Am mai înaintat puțin și de aici putem să privim totul diferit. Ne-am dat seama că norul e doar aici, deasupra noastră. În rest este senin, lucru care ne bucură foarte mult. Iar în clipa de față vom ajunge undeva acolo sus sau aproximativ în locația aceea, pentru că vrem să mâncăm. Sau dacă nu, pe drumul vechi sau poteca de acolo. Față de anul trecut, când am venit a doua oară pe vârful Roman, nu sunt foarte multe schimbări. Drumul este mult mai bun, poate fi făcut de cine vrea să meargă cu bicicleta, dar să aibă ceva picioare. Cine vrea să facă o drumeție cu familia, cu copiii, poate fi făcut și cu mașina, dar ca de obicei nu recomand să te duci până sus în vârf cu mașina, să faci 2 poze, să pleci acasă, nu te bucuri de nimic din tot ce e pe traseu. Ne-am găsit și locul de unde să ne punem masa. Vom face aici, sub bradul ăsta frumos, un mic popas. Am găsit o poieniță, un alt loc unde în perioada verii poți să stai liniștit cu cortul. Păcat că în orice loc frumos prin care am trecut, de fapt în toate locurile prin care am trecut, există niște ciobani. Și nu ciobanii ăia cu oi și cu capre, că aceia sunt niște oameni minunați, ci oamenii de genul ăsta. Nu înțeleg, la ce să le cari pline până aici și când sunt goale și ușoare să le lași în vârful muntelui. De fapt, noi gătim mult mai bine acasă. Poftim, domnul bucătar? Doamna bucătăreasă? Șefă? La noi în grup, mic ce-i drept grupul, se și fumează. Noi strângem toate chiștoacele și le băgăm într-o cutiuță și le aruncăm la gunoi. Voi face o filmare la locul ăsta și după. Avem mâncare după noi, avem sticle cu apă, avem bidoane, avem ambalaje de dulciuri, avem o grămadă, dar nu lăsăm nimic în urma noastră. Ne-am terminat pauza, cea lungă, am mâncat, am lăsat locul la fel cum l-am găsit și acum vom pleca
să ne mai plimbăm puțin prin zona asta frumoasă. Este ora 2 și 5 minute. A început să picure puțin de tot, dar nu cred că va veni ploaia. Vom merge până undeva acolo sus, în cel mai înalt punct pe care îl vedem noi de aici. Exact acolo vom ajunge. Și pe urmă vom coborî pe același drum forestier și sperăm că fără ploaie. Ne-a prins un pic de ploaie până la urmă, dar foarte, foarte puțin. Avem în fața noastră Buila, Vânturarița, Parcul Național, cu vârful Vânturarița, cu următura Builei, unde este soare. Foarte, foarte norocoși cei care sunt pe acolo. Ploaia s-a lăsat în partea dreaptă, în jos spre Bunești, Horezu. Iar în partea dreaptă avem mănăstirea. Suntem unde ne-am propus azi de dimineață, și anume pe una dintre colinele de pe vârful lui Roman sau vârful Romani. Nu știu exact, tot timpul e o confuzie pe internet. Eu am să-i spun vârful lui Roman pentru că așa am obișnuit. Ne-a prins ploaia, spus și mai devreme asta. Se pare că încă mai picură. Nu știu exact cum o să o aud pe filmare pentru că am camera învelită într-o husă improvizată. Buila n-are niciun fel de problemă cu norii. Nici noi n-am avut mari probleme. Ne pregătim de coborâre. Să dai zoom pe locul unde trebuie să coborâm, să se vadă furtuna. Să se vadă. Deci noi coborâm, în clipa de față la noi, cerul arată așa. Cu nori albi pufoși și cu cer albastru și cu soare. Și coborâm acolo. La Walderbord. Exact acolo.
Ne luăm la revedere de la vârful lui Roman. Vom ajunge în 2 ore maxim la mașină. Asta în cazul în care nu ne mai pierdem pe traseu. Să facem câteva poze. Pentru cine vrea să vină, cum am mai spus, poate să vină pe jos, cu mașina până în Horezu se face undeva dreapta, indicatoarele există. Se trece prin Romanii de jos și se continuă drumul. Imediat după pod puteți lăsa mașina și de la Păstrăvărie se merge cam 2 ore jumate, 3 ore până în locul unde am fost noi. Cine vrea să-l facă cu bicicleta poate să-l facă, l-a urcat mai greu, dar l-a coborât cu siguranță, este foarte, foarte frumos. Până data viitoare, like, share, subscribe. Avem nevoie de suport. Și haideți pe munte! Și haideți la plimbare. Toată lumea la plimbare. Și să nu ne batem joc de locurile astea frumoase. Să luăm gunoiul cu noi. Și să avem grijă de tot, de natură și de tot ce ne înconjoară. Să auzim de bine.